Salutare! Acesta este un videoclip de ploaie 3 minute în Dino Hunter Deadly Souls și să facem ceva pe aici, nu știu, am Legacy din câte se dea. Upgrade. O să upgrade doamne. Next. Aici este șeful Pirana. Pardon, regiunea 1 mi se pare. Și hai să ne vedem arma. Acesta este un Grand Legacy, cum am spus la începutul videoului. Lunetă, vizionare infraroșu, super stock, power, încărcare laterală, țintă superbă, nu știu pe ce. Da. Asta este arma mea în momentan, pentru că am mai jucat o dată Dino Hunter și da, eram în 6. Pam. Uitați-mi fragmentul. Mai bag o dată. Ok, și cam asta este arma mea momentan. Voi filma mai târziu un episod, pentru că trebuie să mă duc la Twitter să asist acolo. Și da, ne vedem mai departe. Arma superbă.